Am fost remarcat oricum prin clasa 8-a, când am dat la un concurs, văd și am făcut icoana. Dificultăți am întâmpinat în familie mai mult și cam de acolo cred că pornesc toate. Dificultăți personale am avut, nu profesionale. Profesionale au apărut atunci când problemele din familie s-au transpus în lucru. Se pot observa chiar în lucrări. Lucrul ăsta nu pot să-l fac mecanic și să-l iau din exterior. De asta spun că a fost salvarea mea. Și am putut să mă exprim, să împărtășesc emoțiile până la urmă. Știu unde bat. Iar când am avut perioade mai negre, am putut atunci să mă exprim acolo, să pun pe foaie, pe pânză, pe un suport până la urmă. Dar lucrurile nu le-am putut păstra. M-am ridicat eu singur, dar în primul rând mă bazez pe mine. Chiar la sfârșitul facultății, acum în 2016, am avut un set de lucrări, multe, o mapă întreagă, lucrări pe pânzi, făcute după un eveniment major în viața mea. Din evenimentul ăla au reieșit tot. Toate examenele mele, toate lucrările. Și lucrările ce am făcut ele? Le-am aruncat. Pentru că n-am putut să se păstrez și a fost o prostie oarecum. Iar acum mai întâmpin dificultăți. Dar lucrările acum m-am învățat pur și simplu, dacă nu pot să le păstrez eu, îl dau altcuiva. Și după o anumită perioadă pot să le cer. Simt atunci când, dar cred că în câțiva ani. Acum sunt forțat de împrejurări și de situația mea financiară până la urmă să accept unele lucrări, unele comenzi. Deci fac o stemă a unei echipe de fotbal, mecanic, măsurat, linii, culori, tot. Și făcând chestia asta, eu pot să-mi trag câteva învățători de acolo, pur și simplu să pot să învăț ceva. Să măsor mai bine, să mă încadrez mai bine, să potrivesc culorile și după pur și simplu aș putea să o fac singur, fără un model anume. Dar ceva repetitive n-aș putea face în viața asta. Acum o fac și îmi trag niște învățători. Tot timpul fac chestia asta pentru că nu pot să las să treacă o chestie așa să meargă pe lângă mine. Încă nu am ajuns la ceva maxim. Încerc să mă înving pe mine până la urmă. Nu concurez cu nimeni, da. Și până la urmă pe mine mă reprezintă trăirea. Cu toții facem câte ceva. Important, cred că e deschis până la urmă față de orice ce faci tu, față de persoanele cu care conectezi și față de tine. Să nu te minți singur. Cu toții putem face asta. Nu neapărat ceea ce fac eu. Pentru că avem povești diferite și moduri diferite de a trata lucrurile.